pace, dreptate și bine. Ciudata conferință despre fidelitate. Mergeam pe străduțele de lângă Piața Romană și rumegam acest început de poezie. M-am crezut porumbel, nu o bufniță, cu un glas din cer, nu din pivniță. Gata cu volutele, vin agoniile, îi dau nefericirii întâiile. Ok, văd un afiș pe un stâlp ce promitea o conferință de fidelitate. Începea acum și era intrarea printr-un gang. Cum omul de ordine tocmai făcea ultima chemare, am zis să intru și eu. Un asemenea subiect mi se pare intrigant și, orice s-ar zice, rar. Am ajuns cu o taxă de intrare de doar 10 lei, cât o cafea, într-o sală mică, bună, eventual de un seminar mai acătării, și văd un domn la vreo 45 de ani, plus, înzestrat cu o îmbelșugată chelie, ca să spun așa. S-a recomandat, ori a fost recomandat anterior, nu am idee, conferința deja începuse. Da, cred că era profesor doctor, dar de pe unde? De la filozofie, istorie, științe politice, nu știu. Un discurs mai fragmentat de întrebări, erau câțiva auditori cam răi de gură, nici cam văzut. Fidelitatea ar trebui să fie una dintre valorile noastre sociale de bază, afirma proful cu chelie. De ce v-ați ales acest subiect? Dacă eu sunt fidel, iubita mea cum e, fidea? Întrerupse un tânăr cu o mustață respectabilă. Trecând peste gluma dumneavoastră discutabilă, cred că ar trebui să-mi răspundeți dacă subiectul vi se pare complet lipsit de valoare. Îmi strâng hârtiile și plec. Stați așa, v-am tachinat. Fidelitatea e, cum se știe, baza familiei, condiția sine qua non a iubirii, reveni mustață. Dar sunt familii unde non-fidelitatea cimentează legătura. Uite, swingerii sau cei care acceptă parteneri multipli. Să știți că nu sunt legături slabe, pasagere. Interveni o tânără ușor corpolentă cu o șapcă sclipicioasă pe care scria Love Everywhere. E o viziune clar îngustă, interveni un om în vârstă, poate de 55 de ani, poate mai mult. Uite, mie mi-a plăcut de o fostă colegă, căsătorită de 30 de ani și fidelă căsniciei. Atât am îmbrobodit-o, încât am făcut-o să uite și de bărbați și de copil. Mi-am mânat și banii de pe apartamentul familiei, după care, normal, i-am dat papucii, bye-bye. Ce credea că să aștept de la ea fidelitate când i-a fost deja infidelă altuia? Pofta-n cui? N-ați procedat corect, dar nu dumneavoastră i-ați indus infidelitatea acelei femei? Întrebă cineva cu o voce pițigăiată din întunericul de nedistins din sală, în afara unei haine alb strălucitor. Nu cred, reveni omul aproape moș de mai devreme. Ea oricum era într-o criză de existență, de menopauză, de comprehensiune. Așa că s-a aruncat ca oaia cu totul într-o nouă relation with me. Eu sunt victima ei, m-am simțit hărțuit de atâta message, de atâta pictures în care călătorea cu bărbatul său, care habar n-avea cui trimite nevastă sa pictures. Ce fraier, how sucker! Dar i-ați luat banii și i-ați dat leap și a revenit haina albă. Păi, pentru tot acel stres sentimental, nu credeți că îi meritam și pentru învățături? My God, i-am zis că fidelitate trebuie să fie față de ce simți acum, da? Momentul de azi, nu de ce a fost în trecut. În istorie, reveni bătrânelul. Ok,
Iată un punct din lista pe care voiam să o dezvolt cu dumneavoastră. Interveni conferențialul, lipsit de șansa continuării. Putem distinge între fidelitatea interioară și cea exterioară. Păi eu cred că acea doamnă adulteră, dacă nu a fost fidelă în interiorul iubirii sale de tinerețe, nu va fi fidelă niciunui alt partener, nici idealurilor exterioare. Interveni o pletoasă brunetă de vreo 19 ani, o claie mare de păr. De ce? Și-a urmat inima, spus un grosan care adulmeca mâna încă, mirosind a McDonald's. Nu te poți spune cu iubirea la nicio vârstă, la nicio dimensiune. Femeia nu a fost infidelă decât bărbatului părăsit, dar fidelă inimii și pasiunii sale. Să nu spuneți că v-a înșelat și pe dumneavoastră. Nu, dimpotrivă, reveni moșulețul. S-a agățat de mine ca scaiul, nu mai scăpam de ea, mă plictisea cumplit cu pasiunile ei. Dacă nu mi-ar fi dat ceva bani, i-am pierdut în vreo 2 bune partide de poker, dar i-am zis că îi voi investi înțelept și ce mai înțelept decât pokerul. Aș fi fituit-o de mult, poate i-a și spus să rămâne la soțul prostălău, dar așa o lăsai și divorțată, i-am pierdut și money, era și cam exagerată, nu-i vorbă. Bine că am scăpat de ea, cui trebuia o babă înfocată, isterică, histeric. Bă, ești un cinism extrem, escrocule, stricătorule de căsnicii, infamule, adulterinule, spuse cu o voce stridentă un tânăr la vreo 26 de ani cu o față ca de spectru. Auzi băi, țucă, măsoară scovintă la fantoma ambulantă. Eu fac greșeala să vă spun ce manevre se pot face cu fidelitatea și te găsiști tu, piticanie fără succes la dame, să faci pe lupul moralist? Băi, ești o râmă moralistă, reveni escrocul. Domnilor, să nu ne certăm, interveni conferențiarul, dar rumoarea încă voia în sală. Liniște! Țipă o babetă la vreo 70 de ani cu o voce de fumătoare înrăită. Ia să judecăm cum e cu fidelitatea asta. Să zicem că folosesc un dero pe care l-au avut și părinții și bunicii mei, cu eficacitate de spălat foarte mare, 90-100%. Cei de la firmă știu că orice altceva pus în compoziție duce la diminuarea capacității de spălat, așa că nu schimbă cu niciun preț formula. Așa, și ce-i cu asta? Reveni unul cam adormit din primul rând. Păi vine o altă firmă și pune în compoziție o substanță suplimentară cu miros de paciuli. Să zicem, de strică acea inițială putere de spălare care se diminuează. Compensează însă cu o reclamă agresivă care fură aproape toți clienții firmei tradiționale. Vreau și o să continui, interveni o doamnă cu buze subțiri. Atunci de ce n-ar veni o firmă sau mai multe să pună și alte ingrediente de culoare, de grăgare, de formă, care să ia fața primei firme inovatoare? Da, a revenit babeta. De ce nu? Oricum, cu fiecare nou ingredient, puterea de spălare se diminuează. Doar rețeta eficace nu se schimbă așa, fără cercetări îndelungi. Astfel de firme sunt însă făcute doar din pix să-i mintă pe consumatori, care nu mai merg la firma tradițională care evident, dă faliment. A intervenit băiatul cu aspect de spectru. Începând din acel moment, consumatorii se vor plânge de pierderea calității de pe vremuri, de scumpirile în lanț. Nu mai au un etalon de calitate a detergentului. Ați spus corect, reveni conferențiarul. Așa cum este cu acest dero tot mai diluat, așa e și cu fidelitatea. Oamenii nu mai sunt decât mecanisme care consumă și devin ei înșiși bunuri de consumat. Adică soția care și-a consumat soțul sau domnul de acolo care a consumat banii soției altuia, interveni fața palidă.
Băi, puștilică, te înțelegi cu gluma. Eu i-am investit, nu i-am consumat. Nuanț. Dacă n-a fost să fie, spuse brutal moșul. Da, în poker, ce șmecher! S-auziră mai multe glasuri. Apoi pe conferențiar l-a apucat o tuse prelungă, a cerut o pauză și toți au ieșit pe hol. Nu știusem cum să o tai de acolo, așa că am profitat și am ieșit chiar lângă biblioteca municipală. Și na, că m-am dovedit infidel chiar omului care promova infidelitate.